Salutare, asta facem live pe pagina CSM. Hai. Bă, cumpărați-mi iteme. Cumpără în glu. Ce aveți? Cu probleme. Gata, bă. Sorry, Marius, eliminați în zonă. Bun, eliminați-vă în zonă, Mădălin, Marius. Hai, Mădălin, că-i bage. Mădălin, nu-i treaba bună, am văzut. Dai de pat. Bravo! Mie eu dat pe ea început. Hai că iau pe la spate, Andrei. Hai, Andrei. Trei. Prima rundă nu-i bună, că n-am avut noi loot, acum băi, batem, băi. Băi, batem, bă, să moră. Dă-i bate pe ăștia. Ia să văd de încălzire. Dați-mă-ne pe 5. Hai să vă dau gluri, bă. Mersi, Ionuț, viață, mersi. Mamă, eu nu pot la nimic, nu mi-a luat pe 5. Bro, eu am frate. Așa, mă, dă-ne ăsta pe YouTube. Nu mai gata, bă, eu nu știu. Nu, eliminați-vă, gata, eliminați-vă. Bă, eu am 2000 de bănuți și eu nu știu de unde iau. Da, ce? Cap? Nu vreau. Băi, nu le tragem. Dar nu le Nu facem ceva. Nu facem, vedem la dumnei. Amni, e babi. Dar nu le fac. Păi, da, ai de câte ori este? Hai grijă! Muri Ionuț! Muri Ionuț! Cum îi dau 60 în cap, bă, băga-mi și piciorul în el. Hai grijă! Bă, dar cum îi dau 60? Hai mă, 6, că n-am avut deagle. Da, uite ce am dat asta, mi-are 12. Acum mai batem, Andrei. Că am avut deagle. Hai, bă, că facem tăi scoadă noastră, mă. Haide, bro! Da, cumpărate și lui Andrei. Hai să vă dau glub, bă. Săraci, băi, săraci, mie nimic nu e. Eu am făcut mie pe 5. Nu mai am bani. Ok. Mădăline, câți bani ai? Mădăline, câți bani ai? 10. Bun, hai Andrei. Uniți, Andrei. Mame. Hai. Dori. Și am mai bun cu încărcător. Și eu. Am pe 5 2. Aici asta. Digă-le 2. Dă-i ca un digă-le. Hai ca. Andrei, nu pușa. Doi, vă. De ce de spate? Da, uite, frate, pe ăsta, că nu stai. Andrei, nu. Vă pun pe YouTube. Oricum ne pune ăla. Hai mă, că merge telefonul ăla, că primesc mesaje. Stai să mă opresc, nu deranja. Așa, mă. Mama, Andrei, ne luăm bătaie de la boții ăștia. Eu ți-am zis să facem un challenge la rang. Da, cred că mai avem o șansă. Acum, serios. Mamă, dacă tot e așa late, și mie o cască, bă. Da, Mădăline, bă, Mădăline, stai că joacă și eu. Mădăline, limite. Am altă, să punem pe YouTube, mă. Da, după... Băi, eu am arme, băi, mă bag cu pistolul. Elimină-te! I-am dat cap. Elimină-te! Da, și Mădăline. Și Mădălina are net. Mădălin te elimină, că nu știu ce.
Bă, dar ce are? Api, dacă voi priți, eu vin să stau ric. Mamă, ce de... Eu nu, ce pune unde? Stai Da, glumă. ce că mi-a dat cu păianjul. Da, bă, că mi-aș să știa singoarea asta că îi bag vizual. Bun. Până la riv. De care îți faci? Și s-a dus. Mai da, Am mă, jucat foarte bine. mai unul. Îmi omăr să-l las. Bro, gata, eu nu mai vreau să mă bag în zonă, că mi-am luat acum minus. Mai dai unul așa rapid. Mai bă. Ce mai faci tu la zonă, bă? Ca păi Mai sau... meciul ăsta, băieții mei, nu mai meciul ăsta și gata. Dacă vreți, uite, stai un pic. Dacă nu credeți că avem canal, vă lăs să stai aici și stai. Stai, nu, ce că l-am aici copiat. Unde? Uite. Uai, ce-am pus aici? Sărac. Uite, căutați așa pe YouTube și o să găsiți. Dați copiere și o să găsiți. Bă, eliminați. Vrei Asta și mă o să... abonez, bro. Să Mă vă auzi? abonați, să faceți tot, ok? Să dați și voi Da. like. Abonez. Eu să mă Așa. abonez. O să, Marius, o să mai te chemăm și mâine la un challenge. O să te vezi pe televizor, pe YouTube, pe mișto rău. Da, da, Băi. de ce nu ne cumpăra? Asta. Mădălin, Stai, vine cu... elimină-te, Mădălin, elimină-te. Eliminați-vă. Poate veți să Mama, e bună, bă. Bro. Dă-mi coadă, mă. Bă, de aici nu mi-a lăsat arma. Așa, și elimină-te. Nu. Elimină-te. Puiule, atât o dată. Băi. Te-am dat cap. Mi-a dat cap ăla. Te-am dat zonă cap. Da, mi-a dat zona cap. Din greșeală mi-a dat cap. Ai, am de... fac piciorul Dimitri, lui Ionuțe. Că joacă Dimitri cu ai, vezi-o că-s bot. Nici ai nenau. Auzi, Ai, Și un elău. Bun? Bun? Ce tare se ce? băi, dar îi te recomand și de dau. Bine? De care se ce? Nu pot să tragă. și are coața. Are coasă, dar... Hei! Da, Tot pușu. mă, bro. Dar mă, că pe ăștia-i batem, luați-le și nouă vestă și arme și astea. Nu vrei? Bine, Ionuț. Vrei nici cu tine? Tu zici ce asta? Ia una de asta, bă. Și una de asta. Am muncit treaba eu nu frate. Hai că eu mai am 200 de bănuți și cască, vrei? Ia și mie casca aia. Așa, Bă, Ionuț. eliminați-mă. Asta e că sunt proști. Băi, bagă-te în zonă. Băgați-o. Ce nu mai ne-ai văzut? Au! Lasă-i rău de cap zona. Hai, Mădăline. Adică Andrei. Au zona ce fuge, zona. Da, Mădăline, E spate. Hai. Deci. Lasă-mă. Lasă-le mult. El îți lasă cu... Lasă-mă, super. Bravo. bine, mă. Andrei, mă lăs să fac un V4. Sau ce elimina? ne-a făcut mâna pe tine. Prost.
Bă, și Mădăline, dă-și mie niște gluri. Nu la de gal. Cam. Mădăline, dă-și mie niște glu. Glu. Ia, hai, Mădăline, n-ai și tu un glu. Lăsați cam două. Eliminați-vă. Hai, Da! Jack. Stai, să spui. Nu băga gura telecomanda, mă. Hai, Andrei, dai, Andrei, mai unul, Andrei. Mamă, Andrei. E mare! Asta e bun. Da, trebuie să pune kill. Eu zic să pun kill în anul ăsta. Da, să vă cumpăr. Da. Lasă-mă în ligă. Oh. Mai ceva. Mai puneți. Mai. Bă, elimină-te. Eliminare, bă. Bă, urmei câștigăm. Bine. Bruce, dacă muriți... Nu, elimină-te. Bă, eu sunt... Băi, Mădăline. Ia stai acolo. Mădăline. Bă, elimină. Băi, băieți, voi dacă muriți, nu veniți. Nu fac. Bă, coaie. Uite-te la televizor. Bă, elimină-te, bă. Mădăline, elimină-te. La toată când ne duc până acum. Nu, la înapoi. Da, naiba. Bravo! Bravo, bă, Ionuț. Bravo. Sus, nu m-au stiptat și m-a mâncat fraierul. Ui, bă, dați Bă, Ionuț, bă, elimină. așa. Nimic. Acolo e unul Ionuț, fiți în față de tine. Ionuț, du-te în zonă, bă. Băi, mi-e frică să nu Elimină-i. Bă, Du-te, mă, tu, dă-i, dă-i. nu se elimine, bă. Nu! La naibii. Dați bot, hai, Ionuț, că-i bate în runda viitoare, bă. Să se elimine. Bă, cine mi-a și mie opăritoare? Luați și mie opăritoare, vă rog. Deci cineva opăritoare, luați. Și mie, așa. Nu! O pus Ionuț, bun. Eliminați-vă, bă, eliminați. Dați-vă să vă Ionuț, gluri, bă, luați, gluri. Nu ca și să-ți dau glu. Gata, eliminați-vă. Avem, suntem full. Eliminați-vă. Și tu, Ionuț, că nu-i corect. Și tu, Ionuț. Apoi voi ce faceți? Îi lăsăm până la 3. Îi lăsăm până la 3, că ne-e milă de ei. De mile? Bă, da, elimină-te, că dacă nu te mai pun pe YouTube. Mamă, ce mi-o dat virii. Eliminați, că nu mai te pun. Să moră. Așa. Hai, Ionuț, ia și tu SG-o mare și hai să le dăm. Da. Vreau și nouă SG mare. I need equipment. La amândoi v-am cumpărat, eu nu mai am nimica. Hai, bă, băi, nu mai aveți bani. Bă, eu nu te luar de 3. Bă, dar faceți bă și mie ăsta de 3. Nu mai au băieță banuți. Mădălin, și... Bă, dă-mi aici moptul. Mădălin, dă-mi coa. Eliminare, băieți. Băi, uite, de aici.
Vino în zonă. Vino fă în zonă. Vezi că nu-ți dau ring. Emile! Au, că mori din cauza ta. Ela naiba, ajută-i! Naiba-i. N-a ajutat, mă, eliminați-vă. Da, mă, că mă dă nu face kill. Să-mi bag pe George, vă mai bag pe undeva. Nu-i dați revive. Bro! Nu revive. Am să cântei! Ela naiba. Eu nu te-am filmare. Dai! Bă, dar... Bă, că mi-e și o pici. Bravo, băi.